fost chemați să asistați cu mici, cu mare, la noastră sărbătoare, ce o închinăm școlarului și abecedarului. Nu suntem artiști vechiți, ci începători și cu noi știm că o să fiți înțelegători. Nu-i prea mult timp de când întâia oară, spunându-ne cu grijă de cuvăr, ne-am luat ghiozdanul și am pornit spre școală, sfioși, dar veseli și nerăbdători. Sunau clopoței toamnei, școala era un buchet de flori. Cerul scria cu geneală și rurduse de cocori. Dumitru ducea ghiozdanul plin de sfată și spirală. Când îi săcria întrebarea, oare cum o fi la școală? Nu te teme, parcă spune vrăbiuța de pe ram, am să-ți ciripesc la geam ca să-i doar note bune. Zi de zi am mers la școală, atâtea lucruri am învățat și am aflat cu bucurie că abecedarul l-am terminat. Dragul meu abecedar, prima carte de școlar, căicica mea cu drag, cu fereastră și cerdac și cu sfoșnă de copac. Îți amintești la început ce greu a fost? Atâtea semne, parcă fără rost. Ovale, zale, bice, bastonele, privea nedumerită la ele. O literă, o cifră, le-am strâns toți, floare lângă floare, acestea numesc abecedarul, e plin de rod de sărbătoare. Când la școală am venit, am primit în dar acest abecedar. Cartea aceasta minunată, ca dintr-o poveste, cu cât drag am așteptat-o, cât de dragă mi este fiecare fața lui. E o bucurie, el ne-a învățat pe toți a citi și a scrie. Cel mai frumos drum este drumul spre școală. E ca un fior argintit de beteală pe care mergi tu. Mercușor cu căsuță în spate, mercușor cu ghiozdan și ai lăsat în urmă, an după an, 7 pitici legănați de părinți și bunici. Unde sunt cuburile, tricicleta și mingea frumoasă? Hei, sunt de mult. Hei, sunt acasă. Acum ai pe degete un strop de cer și un strop de cerneală. Semnul că ești în drumul spre școală. Am păstrat, ca pe o scumpă carte. Nu prea am supărat, am sau nu dreptate? Da! Spune tu, abecedar, că ne ești de față. Este cineva la noi care nu învață? Iubiții mei din clasa 1, acum, la sfârșitul muncii noastre, îmi amintesc de ziua cea dintâi, când m-ați aflat toți pe băncile voastre. Erați voioși și prea nerăbdători să dezlegați mai iute taina slovei și să nu mai fiți așa neștiutori în meșteșugul scrisului și a vorbei. Ați aflat abecedarul, toți am terminat. De acum, vezi, tot școlarul e un învățat. Ne-a fost greu? De știu prea bine că n-a fost ușor. Scrisul și cititul doar nu se prind ușor. Ne-am luptat ca abecedarul ca niște voinici. Și trăiesc ca un voinic. Eu
frumoasă din abecedar. Uite, reunim și siroape potrivit. Apoi, cu siroape construim cuvinte noi și cu cuvinte în rânduri exprimăm a noastre gânduri. Sunt fericit că l-am sfârșit, că mintea mea e îmbogățită, că știu să scriu și să citesc, să o socotesc și să gândesc. Nici când nu te voi uita pe tine, prima în cartea mea. Ai fost tu cea din tâia minune ce mi-ai deschis ochii spre lume. Compa noastră țară are tra la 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 la.
soare, tra la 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 la, și lumii săltate în soare, tra la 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 la, lanul legănând alegre, tra la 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 la, și lene cos în zene, tra la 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 la, fie cârul lui soare, tra la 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 la, scumpa noastră țară are, tra la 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 la. De mine vă amintiți, eu sunt cea care v-a întâmpinat atunci când ați sosit. Semn de început eram într-o orare, ce vă vestea cu drag, bine ați venit. Prezent și eu, din fostul cer de joacă a devenit înscrisul vostru semn, cărți, creioane și caiete, clasă călimară crete. Spuneți, care bun școlar, ca să scrie astea toate, s-ar putea gândi măcar să le lase la o parte? După ce urmează de, adică eu, am tăiat un măr în două și ce credeți că am aflat? Jumătățile amândouă într-un de s-o preschimbare. Este scris în abecedat, cel ce mă cunoaște vede, mă citește cu plăcere. Prietenul acesta numai bun pentru pitit se numește F și este literă pentru povest. Dar piticul nu șlega, rupse piepterul cel rar, și dau mai casăi de foc, în loc și facem loc. Între litere de seamă, F sau F, cum se mai cheamă. Iată și litera G. Soră geamănă cu C, însă potrivit de carte, seamănă mai de departe. Ghigaga și gagaga, gâștele au pornit așa, ca bărcuțele argintii, cu lopezi portocalii și bărcuțele mai mici, ba acolo, ba aici. Hopa, huța, hai să ne jucăm copii, să ne dăm în leagă uite și apoi să chiuim. Dacă vezi să se trăiește, bate așa. Dacă vezi să se trăiește, bate așa. Dacă vezi să se trăiește, unul altuia zâmbește. Dacă vezi să se trăiește, bate așa. Dacă vezi să se trăiește, fă așa. Dacă vezi să se trăiește, fă așa. Dacă vezi să se trăiește, unul altuia zâmbește. Dacă vezi să se trăiește, fă așa. Dacă vezi să se trăiește, bate așa. Dacă vezi să se trăiește, bate așa. Dacă vezi să se trăiește, unul altuia zâmbește. Dacă vezi să se trăiește, bate așa. Dacă vezi să se trăiește, bine e. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dacă vezi să se trăiește, bine e. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dacă vezi să se trăiește, unul altuia zâmbește. Dacă vezi să se trăiește, bine e. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bine e! Uite și munim ușor, parcă-i stări de la cuvor, ori într-un fără zăvor, e o literă subțire, nelipsită la citire. Eu sunt din I, să știi, în întreceri mă găsiți, însă acum mă cam tem că am pierdut prea mult teren, întrecându-mă așa cu surata I din A. Litera J mă numesc, toți coreanii mă iubesc, fără mine nu pot scrie nici joc, nici jucări. Am primit odată în dar o unghieră colorată, uite cam așa arată. Însă mâinea este că n-a abecedat, în jumătate de tipare. Dei zahăr de orez, când ne cumpăr să le am, ne măsor cu o unitate ce se cheamă kilogram. Nu e o pasăre ce zboară ca racheta de sus. Este ca și l-am adus din adânc de călimară. Lângă punctele din carte stă o croază, poți să juri, gata pentru lovituri. Micul hocheist Ionel știe că e litera L pe care îl mai numim și L. M-am mai mândră azi de mine, căci știu să scriu și să citesc. Mă port frumos și învăț bine, căci vreau mereu să mulțumesc. Și toate gândurile mele le fac frumos buchet de floare și le închin măicuței mele în astăzi zi de sărbătoare. Floricică de pe șerți, floare floricea, cu mult drag eu te-am cules.
avem. Nu e nimeni să nu știe pe la noi, pe la român. Ce rușine! Alexandru și Marin, de la școala Casă Vei, zice dintr-o dată Marin, hai să ne jucăm puțin. Într-un ram de corcoduș, pun ghiozdanele apuș și încin cu sete joc, însă timpul nu stă în loc. Mama tare supărată, Alexandru prag să arată, bunicuța m-a ținut, pe la treburi să o ajut. Nu te vină vorba bine, iată că bunica vine ca să-l vadă pe băiat, că azi noapte l-a visat. Ce rușine a pățit Alexandru că a mințit, nu e greu de închipuit. Dacă iei bine aminte, râșii îl schimbă cuvinte, dar la dumneata în gură este o harabagură. Bunico, și cu prima scrisoare, azi pe adresa dumitare, eu alfabet, scriu, citesc. Bunico, ce mult te iubesc, cu grijă, cu treburi multe, îți e greu, nu-i așa? Dar în curând va fi vacanță și chiar așa mă îmbrățișa. Te-ai ajutat și la grădină, fiindcă să-ți voi da asta, să uiți că n-am făcut de plin. Uite că mi s-a făcut ușor. Abia aștept să spun măcar puțin din cât a fost să fii de greu în clasa 1 școlar.
Sus, pe dealul nucilor, e concertul crucilor, dar sub tufele din curte, gâzele trudesc tăcute. Și mai sus, într-un căiz, razele au țesut în vis, o poveste paramise unde făt frumos sosește. Paroșul din mâna lui taie capul șarpelui, care se și provărește, ce vedeți și se numește. Litera de aici din față seamănă cu un pahar din care sorbim nectar când privim de dimineață veselina abecedar. Cine învață alfabetul îi află lui U secretul. Școlarilor le place uneori la toți, chiar și la cei mai silitori. Vacanța, însă ca să merite, învață mai întâi litera B. Primăvara cel de atunci am văzut cocori venit și scriau pe cer în spăr litera B. E semnul lor. Stați că nu s-a terminat! Grupurile le-ați uitat? Dorim să fim ascultate, să vezi să le știm pe toate. Bine atunci, câșie să se așeze aici alături. Ce sunet formează ele? Se coboare câșie. Nu e. Cum citim? Știm toate, sunetul ce? Ia să vină câșii! Acum mai puteți citi? E simplu, sunetul ci. Foarte, foarte bine, dar cât de repede
Poate că m-ați păcălit. Să nu fie încurcătură, să nu vă dau mură în gură, eu le așez și vă citiți. Vreți să procedăm așa? Procedați și veți vedea! Tudor. Tudor. Reportul a fost prea mare de a căuta litera. Tudor, vină lângă ei. Nu formările. Cum citim acum? Așa, da. Cum citim acum? G. Uitați că voi nu vedeți de aceea. Vină cu mine. Așa, acolo, ca să vă fac cine președinte. Cum citim acum? G. Dar acum G. Foarte bine. Mai acum cu 3. Așa zi tu. Uitați-vă la ei. La votul format. Cum citim acum? Dacă e muncă de aici. Foarte bine mai citiți, dar acum puteți citi. Da. Bravo, bravo, dragii mei, silitori și frumușei. Ați răspuns toți minunat, cum nici nu m-am așteptat. Meritați ca să plecați și alte cărți să învățați. Foarte bine v-am notat și pe toți v-am promovat. Și acum, dragile mele, înainte de a pleca, mai aveți de spus ceva? Da, nu vom uita niciodată orice lecție învățată din cuprinsul de fumat, bunule abecedar, de la tine toate și să scrie, să citim corect în limba românească, limba noastră strămoșească. Vom duce cu noi departe toată dragostea de carte și de adevăr curat, așa cum ne învăța. Acesta este alfabetul. L-am învățat încetul cu încetul. Putem să spunem așadar, rămâi cu bine abecedar. Rămâi cu bine abecedar. Rămâi cu bine abecedar, tu ne-ai condus mângâind. Bătria ta a prins lumină și ție-ți mulțumim. Hai copii să ne amintim și aici să povestim. Noi câte am pătimit, în anul ce s-a sfârșit. Mai întâi am învățat cu greu scrisul ordonat. Încă de la început, liniuțe am făcut, păstonașe aplecate, nădulețe nenădate. Cifre uneori greșite, litere în gramă, până când am învățat scrisul ordonat. Am tot scris, am exersat, și bine, și apăsat, uneori chiar și cotat. Voi să știți, n-aveți habar, tare greu să fii școlar. Și vă dau cuvântul meu, că elevul în clasa 1 este numele cel mai
greu. Dar nu școala mă apasă, ci profesorii de acasă. Când pândesc orice mișcare, mama, tata, mama mare, tanti Pușa, unchiul Gică, nenea Tache și o pisică. De atâția nu mai pot niciun cuvințel să scoți. Mama îmi spune să mănânc, tata îmi strigă să mă culc, tanti Pușa să citesc, unchiul Gică să mai cresc. Fără fete să nu vii, primul în clasă vreau să fii, toată ziua să înveți, să nu scoți nasul din cărți. Fii atent la traversare, ai luat punga cu mâncare. Să nu fugi, să fii atent, iar pe hol să mergi din fel și să nu mai scrii cu pete sau să nu foi din pete. Ești mare, să cumperi pâini, să te scoli de vreme mâine, poezia să te înveți și pe X să nu mai repezi. Spală-ți mâinile murdare, să te speri și pe picioare, nu-ți uita cartea acasă, stai frumos când stai la masă. Asta e virgulă, ha, ha, mai curând eu acadea. Nu se face așa și cu strigă plin de nebunicul. Nu se scrie așa, Maria, te apucă nebunia. Spune repede, Andrei, cât fac 9 fără 3, fără număra băbește. Doamne, cât se mai gândește. Vai, copilul anormal, îl vom duce la spital. De greșeam și adunarea, se chema pe loc salvarea. Știu că ce spun toți e bine, dar uitați-vă la mine. Sunt eu mare, dar nu prea și la ce-am jucat. Am crescut, dar tățumică nu mă credeți o voinică. Și acum ce vom face noi? După care carte? După ce vom învăța noi oare mai departe? Faceți loc, iubiți copii, vin la voi în clasă, de acum eu voi fi prietena voastră. Hai, copiți, acum copii, luați-mă în mână, eu sunt cartea de povești și în lumea bazmelor cerești vom merge împreună. Primim dar o carte nouă, o luăm cu mâinile amândouă și pentru noi acest moment se spun ca un angajament. Tu, carte dragă, surioară, vei fi mereu scumpă comoară al fiecărui mic școlar ce te primește azi în dar. Îți vom afla tainele tale, vei fi cea mai dragă carte. Nu o să ai pagini măzgălite, nu o să ai colțuri îndoite și apoi când toți vom învăța ce stă cuprins în slova ta, te vom păstra iubită carte la fel cu grijă mai departe. Dragul nostru abecedar, încă o dată îți mulțumim, numai bine îți dorim, iar la anul și pe țânci să înveți să scriem bani. Să-i ajut și la citit, la dictări, la despățit în silabe și apoi să-i înveți sisicător. Tot așa încet, încet, să-i îndruc cât mai corect, să înțeleagă a se purta respectos cu toată lumea. Și tot, adică, draga abecedar, de tine azi ne despărțim. Tu ne-ai învățat de bine și noi îți mulțumim. Ne-ai fost floare în grădină, cartea aceea din tâi, ne-ai purtat către lumină pașii de copii. Stăpânim cititul, scrisul, multe lucruri știm. Mai înalt bani, țara ne iubim. Ne-ai purtat în universul vieții de școlar și se zice cântul, versul, draga abecedar. Dar acum s-a terminat. Am crescut cu adevărat. Am trecut în altă clasă, plec de vreme de acasă, scriu un bosul ordonat. Rămâi cu bine abecedar, la anul tu vei învăța. Pe fratele sau sora mea, mii de copii vor învăța ca să citească slova ta. Rămâneți dar cu bine, noi clasa am trecut, suntem în clasa a doua și ne bucurăm mult. Suntem în clasa a doua și ne bucurăm mult! Rămâi cu bine, clasa întâi.
misiune de a confirma oficial că, într-adevăr, clasa 1 s-a terminat. Așa, după cum afirmam la mică repetiție, nu a fost chiar așa ușor să fie elev în clasa 1. Ați simțit-o sub dumneavoastră și probabil și ei în unele dintre anumite situații. În schimb, pot să afirm cu certitudine că toți cei pe care vedeți în față au avut o activitate intensă și cu sprijinul dumneavoastră familiar, permanent și cu implicarea lor de cele mai multe ori lăudatele, a reușit să deslușească în sfârșit tainele cititului, scrisului și socotitului. După o binemeritată vacanță ne așteaptă de vară, ne așteaptă clasa a doua, care implică foarte multe responsabilități și multe exigențe, unele noi, altele în completarea celor din clasa 1. În primul rând, pot să lucrăm după manuale noi și pentru mine reprezintă o surpriză. Nu le-am văzut, poate mai mult pentru ei, dar sunt convins că prin strădanile tuturor celor de față vom reuși să fim entuziaști ca și acum la sfârșitul clasei a doua. Pentru a nu uita totuși că suntem școlari, le-am pregătit în mapele acelea și amintiri despre clasa 1, un set de fișe. Sper că nu uitați. Sunt fișe de vacanță. Le rezolvați atunci când aveți plăcere. Sunt la română și la matematică. Sunt în egală măsură. Și sper și că vor fi de un real folos în toamnă, când avem o primă perioadă de readucere aminte, ce am făcut în clasa 1. Pentru vacanță, în afară de aceste fișe, mai aveți și lectură suplimentară. Sper că plăcerea de a citi din ce vă place să devină permanentă. Iar și eu sunt convins totuși că părinții vor face sacrificii părintești, în special financiare, pentru ca să vă, să vă ofere cât mai multe plăceri în această perioadă destul de lungă de relaxare. Dumneavoastră, în calitate de părinți, vă mulțumesc foarte mult pentru colaborare și sper și în anii ce vor urma, relația școală, în acești ani, relația școală în familie va fi de cea mai bună calitate. După cum ați remarcat, încă de la început, în mijlocul nostru se află doamna profesor, pentru care am o deosebită considerație. Ne-am întâlnit și la Crăciun. Îi mulțumim pentru sprijinul acordat și dorim în primul rând multă sănătate și peste ani să se bucure de rezultatele nepoții. Multă sănătate. Asta este cel mai de preț. Vă pup și vă doresc numai bine. În continuare, o să trec în sectorul celălalt. Poate este foarte mult așteptat. Este răsplata muncii voastre. Domnule învățător, doamna profesoară, dragi copii, iubiți părinți, am să iau cuvântul numele părinților pentru a vă mulțumi pentru tot efortul pe care și dumneavoastră l-ați făcut în acest an. Și sunteți un argument că și astăzi, în secolul 21, exemplul domnului Trandafir este actual, făcându-și slalom uriaș printre metodologii moderne, unele cu mai mult sau mai puțin cap, unele cu mai multă sau mai puțină coadă. Vă mulțumim pentru tot ce ați făcut pentru copiii noștri în acest an și, de asemenea, ne dorim ca în continuare să vă fim alături cu tot ceea ce este necesar. Să fiți sănătoși!